Parlamentarii UDMR vor ca radarele neinscripționate ale polițiștilor de la rutieră să fie interzise. Mai mult decât atât, aceștia le cer agenților să anunțe în presă unde sunt amplasate aparatele, să le marcheze cu panouri de avertizare, iar mașinile să aibă în funcțiune girofarul și sirena. Polițiștii sunt revoltați și spun că nu este pentru prima dată când aleșii, mulți dintre ei cu permise suspendate pentru viteză, au astfel de inițiative. Peste 70.000 de șoferi au rămas anul acesta fără permis, după ce au condus cu viteză excesivă. Totul în condițiile în care România este pe primul loc în Europa la numărul de morți în accidente rutiere. Pentru că vitezomanii au găsit diferite metode ca să evite radarele, polițiștii au scos în trafic aparate amplasate în mașini neinscripționate. Această practică i-a deranjat nu doar pe cei care încalcă legea, dar se pare și pe unii parlamentari care au încercat să o scoată în afara legii de 4 ori. Ultima propunere pe această temă a fost depusă luna trecută la Senatul României. În frunte cu deputatul Benedict Zacharie, 19 parlamentari de la UDMR sunt de părere că polițiștii ar trebui să măsoare viteza mașinilor în trafic doar în auto speciale inscripționate, amplasate în locuri vizibile pentru șoferi. Dar asta nu e tot. Polițiștii vor fi obligați să anunțe în mass media prezența radarelor în trafic sau să amplaseze în zona lor panouri de avertizare. Totodată să pornească și semnalele de avertizare luminoase și sonore ale mașinilor. L-am auzit acum un an pe ministrul de interne că România, prin programul PNRR, achiziționează 1000 de radare fixe. Deci noi, în total, aproximativ, avem 20.000 de kilometri de drum național, drum expres și autostrăzi. Dacă montăm pe ambele direcții câte un radar fix și achiziționăm 1000, înseamnă că din 5 în 5 kilometri o să avem un radar fix. Dacă o să existe această chestie cu PNRR-ul, cu 1000 de radare fixe, de ce mai este nevoie ca poliția rutieră să intervine cu radare, să măsoare viteza? Inițiatorul a uitat că planul de redresare și reziliență se încheie abia în 2026 și, în plus, a greșit calculele. Ca să avem un radar fix la fiecare 5 km pe fiecare sens, polițiștii ar trebui să cumpere nu 1000, ci 8000 de dispozitive. Iar acestea ar trebui să fie operaționalizate înainte ca propunerea să intre în vigoare. Inițiativa parlamentarilor UDMR a fost trimisă la guvern pentru un punct de vedere, iar până pe 14 decembrie ar trebui să primească și un aviz de la Consiliul Legislativ.